tata! Că de frică am spus așa! Mergem în partea aia. Puteți să intrați și... Pe dreapta. Sta. Много години да игрamo zajedno. I zdravi da dočekate vi. Daj Bože. I svi dali nekoliko. Rekao bi koliko godina taj se rozdati. Tako da kako ti što rešao na nagradu. Mogam pa rekao. Bucuroși să primiți cerbul. Cum să nu? Suntem bucuroși și vrem să se țină tradiția asta în continuare mulți ani, ca să nu ne uităm tradițiile și... Cum să nu fim bucuroși? Suntem foarte bucuroși. Mi smo jako sretni i dovoljni da nam budu, da nam dode čerbule od godine do godine, da si držimo našu tradiciju i da idemo da znaju naši čeljat što je, kako je bilo do sada. Bun. Ca să putem face o știre și... Iure, dragă, că cum să moșul. Hvala lepo. Zato se mu čupa od mošela. Da se Iure zadivkam i zadivkam, că da. Ce reprezintă tradiția cerbului de la Carașo? O să vă povestesc ce crede lumea. Lumea aici crede că moșul și cerbul are rol de protecție, adică față de spiritele rele și față de boli. În concret, față de o neboje, e cuvântul care ar fi tradus ele. Deci e o tradiție precreștină, foarte veche, apare și în Neolitic, Eliade amintește de ea în cartea lui Șamanismul. E răspândită aproape în toată lumea, în diferite forme. Carnavalul este legat de această tradiție. În Rio de ei se costumează, dar rădăcinile credinței au plecat de aici, din Europa. E răspândită în tot Balcanul, aici în zona asta, dar și în Croația apare la Rijeka. Ei zic mesopusta, adică lăsatul postului. Iarăși oamenii se îmbracă, își fac așa simbolic o păpușă care după aia este arsă, adică arde iarna să vină primăvara, fiindcă credința e legată, cum am spus, de timpurile străvechi, când oamenii credeau că în perioada asta de trecere anului, fiindcă la unele popoare trecerea anului era înainte de venirea primăverii, se dezlănțuiesc forțele caosului în cosmos.
și trebuie restaurat cosmosul, adică spiritele din lumea subpământeană vin în lumea noastră și trebuie alungate, adică revitalizată întreaga natură, întreg cosmos, ca să primăvara să primească vitalitate și să pornească cum trebuie. Pe când, știți și dumneavoastră, în partea de nord a țării la noi, obiceiul cu capra, că e legat, este practic același obicei, el e de în decembrie, când e noaptea cea mai lungă, adică solstițiul de iarnă. Ok. Znači, poklade, kako mi kažemo tu u Karaševu, vezani su za vjerovanje da one imaju ulogu zaštite naspram nadprirodnih bića ili bolesti. Što bi se reklo da tu u Karaševu konkretno zaštitu od oni Boži, što bi bilo kao šumske vile ili nadprirodne sile koje mogu donijeti i loš utjecaj na ljudski život. To je prastari običaj koji nije konkretno vezan za kršćanstvo, koje je star već desetine tisuća godina. On se pojavljuje i u Neolitikumu. Iliade govori o tome u svojoj knjizi Šamanizam. On pripovijeda, što je jako interesantno, da što imamo i mi u Karaševu, čarbulja, kako mi kažemo, ili mošulja. On je skoro slično obučen kao i šaman što se pojavljuje u Sibiru, koji ima ulogu zaštite ili ulogu komuniciranja s ova tri svijeta, s nebom, zemljom i podzemnim svijetom. Običaj je raširen po cijeloj Europi, on se pojavljuje i u Južnoj Americi u obliku karnavala, što je vezano je za ovaj običaj jer iz Europe je došao. Zapravo on je raširen po cijelome svijetu, ali posebno ovdje na Balkanu i ovdje kod nas u Karaševu i u Rijeci se pojavlja u obliku karnavala kad mesopusta je spaljen da bi se zima protjerala, što dolazi od vjerovanja da u ovom periodu prelaska sa zime na proljeće trebaju obnovljene sile koje pospješuju rast, koje pospješuju život. Jer vjerovali su ljudi u prošlosti da u periodu zime ili solsticije, to je bilo zapravo u 12. mjesecu što imamo tu u Rumunjskoj, za vrijeme zimskog solsticija u svijetu, u kozmosu laze sile kaosa koje razaraju cijeli univerzum, pa onda treba sve obnovljeno. Treba cijela priroda i kozmos obnovljen da bi dobio novu snagu i život se iznova pokrenuo. Domanjanc Jakob Mihaj. Asta, ca... Vă dați voie să vă filmeze, să explicați de ce rup, să explicați Asta de se ce. rupe pentru fete și băieți, cum se uită la... Aibă noroc la Nu, sărătare. cum se uită pe moșul ăștia, cum se uită, așa să se uită lumea după fete și băieți. Să fugă fete și pentru fete. De unde și... a început tradiția? De la bunicul meu, din strada aia la alta. Acum 70 de ani, moșul a mers cu încă un bătrân și ăia i-au dat blagoslovul ăștia. Numai ei au pierdut căciula și sabia, au alta și trebuia să aibă cizme în picioare, pentru că în marți, poi mâine, se făcea hor în sat și ei jucau cu toți cu oamenii în sat. Și atunci poliția, ca să-i îmbete, să nu mai poate să se joace, boșul a avut prin sân, mi-i punea țuică și mergea direct în cizme, ca să nu se îmbete, ca să pot să joace. A fost altfel. Atunci au mers prin sat și o femeie s-a speriat de el. Tot a fugit. El a crezut că ea își bate joc. Și odată, el când a deschis o ușă din coace, ea dincolo mergea la moară. Și cu boabele în cap. Când l-a văzut, au aruncat boabele și au căzut jos. Și atunci am crezut-o, n-am mai mers la femeia, că s-a speriat aia. Mulțumim! Și așa, cu plăcere. Și... Acum, ridică-te! N-am Ia să trag. De ia să tragi, da. Atâta să tragi până urci.
Fiecare să-ți pune banul acolo! Mersi pentru ajutor. Care se numește Creșevo. Și atunci el amintește lucrul ăsta, zice că ar fi adus și bătrânii noștri denumirea localității din locul de Sete n-am dori, ei, Mari, sete dori tu! Sete n-August, ne boi, hai da! Vamos que te amo! Maria, ești ok. Gata, ia Slavite poklade. Da. Što znači za vas? Što znači poklade za vas? Poklade za nas znači jedan običaj jako star, tradicija stara, što od dede, od majka, što god nešto se maskiramo, velja se zvone, kožuvi, to kažu će u jure spirite rele, kad velja, stari,
Zăli Duhove. Da, Zăli Duhove. I onda se... Sve što je loše, što se je zlo. počima... Se počima post. Se počima post, da. Velika sreda se počima post. Znači, nedelje, utornik, kod nas su se slavile poklade. Se maskiramo skoro polog selo. Dođemo iz Austrije, iz Germanije, iz Njemačke, tamo Italije, što znam ja koji, od kuda dođe. Iz Hrvatske su dobili. Se maskiramo tu, se šetamo po cijelom selu, odimo, neki ti da pogolneš da ješ, onda vrnu natrag. I kostumi od kuda imate? Kostumi se moštenitaju od starci, mi smo malo renovirali kostumi, kupili novi, kožuvi, zvone, zvonci. Imate i zvonci. Imamo i zvonci, da. Zvonci, od kuda imate? Od stari, od kupujemo i tako. Od Mare, što ste Da, imali, ne? da. Ce reprezintă acest obicei de poclade de la Votnic? De unde aveți costumele și de unde veniți dumneavoastră? Poclade, fașanc pe românește, pentru noi reprezintă începerea postului și pentru sat, pentru noi, minoritățile croate care suntem aici în zonă, este o tradiție din moși strămoși, care o ținem cu foarte mare sfințenie, să zicem noi, dar din păcate tot mai puțin tineri, toți mai sunt atrași de acest lucru. Fiind un obicei foarte vechi, nu vrem să-l lăsăm în izbeliște, ne răzbatem din răzputeri să menținem această tradiție, cu toate că costumele sunt destul de vechi, le-am reînnoit, foarte multe le-am reînnoit prin ATSEC, prin Sibiu, cum am putut, nu ca să nu se piardă acești obicei. În general, noi zicem clopotele care le avem, sunt toate de la moși strămoși, de la animalele care le-au avut, reprezintă alungarea spiritelor rele, intrarea în post cu o față curată. Perfect.
Da? Îl sun. N-ai semnat. Sau ai semnat? Ce rețea? Eu. Bine, sănătate!